Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt eu o rețetă de un mic dejun sau o cină. Eu fac aici pentru 2 persoane, că 2 suntem. Și fiecare cu... Punem iaurt grecesc, acum cât credeți că mâncați. Așa puneți. Pun așa 3 minute. Așa. Amestecăm bine. Punem sare. Ca să-mi iau o lingură să amestec în fiecare. Punem arpagic din ăsta verde. Punem pătrunjel. Praf de usturoi o să punem. Că avem nevoie și de boian. Și avem nevoie și de oregano. Punem puțin oregano, dar nu mult. Praf de usturoi. Deci le puneți după gust. Eu le pun după gustul nostru. Puțin ulei de măsline, dar nu mult. În primul rând că nu prea îmi place gustul la el. Așa în... Acum gustăm dacă e sărat. Da. Țin mai sare. Așa, acum separat, am pus apa să piarbă, că vreau să am nevoie de ouă poșate. Aici peste uleiul de măsline punem puțină boian. Deci o să pun eu puțin chili. Așa. Amestecăm și asta bine. Asta o să-l punem la urmă, dar să-l avem făcut. Acum apa fierbe. Pun puțină sare aici, în apă. Un mic dejun super, super rapid și super fain. Acum când apa fierbe, o să punem ouăle. Dai că mie îmi trebuie să o învârtesc un pic. Să învârtiți așa puțin apa ca să... Mai bine când puneți ouăle să... Așa, fac câte 2 ca să pot să le iau. Le fierbem, le lăsăm moi. Deci cam așa
Așa trebuie să fie. Se pune și un pic de oțet în apă. Hai, mă. Să vedeți cu pâine prăjită sau cu cornuri proaspete cât e de bun. Nu fierbeam cu apa, cred că bine și de aia. Mai un pic și gata. Eu mai fierb ouă așa, fac ouă așa poșate la bătrâne care nu mănâncă prăjit, atunci mai fier și punem peste iaurt. Deci ouă așa cum îi, așa moi, așa e bun. Acum asta să iau eu spuma asta. Așa că lăsăm alea să fiarbă. Aici o să radem peste prima farfurie. O să radem brânză feta. Acum ori o radeți, ori o rupeți așa bucăți. Mie îmi place să o rad. Așa. Și punem ulei din asta, de măsline, cu acum depinde cum vă plac ouăle, dacă vă plac mai moi, vă plac mai tari, așa le lăsați. Mie îmi plac mai moi. Așa. Radem brânză. Și pe cea de-a doua farfurie. Așa, lingările putem să le luăm.
punem verdeață, puțină, pătrunjel. Și astea sunt ouăle noastre turcești. Rețeta noastră de ouă turcești. Și să vă arăt cu ce pâine mâncăm, servim noi. Am mai făcut acum de mult n-am mai făcut. Uitați, cu cornuri proaspete. Uitați ce faine sunt. Ce-ți mai trebuie mai mult? Haideți că vă fac poză de jos. După aia vă arăt cum se mănâncă. Și uitați, dragile noastre, așa arată și de jos. Haideți să vă arăt cum se servește. Deci se ia așa cu pâine. O bunătate. Vedeți, cu ouă moale așa. Se maie. Și așa se servește. Cu pâine prăjită mai ales, e perfectă. Dar noi avem cornuri proaspete și servim cu cornuri proaspete. Noi vă mulțumim, sper să încercați și rețeta asta și vă dorim o zi minunată. Bye, bye!